Vă salut! Am făcut anterior un video scurt despre fascism, naționalism, xenofobie și alte lucruri, în care găseam 3 grade. Acum aș vrea să fac un video un pic mai lung în care să detaliez, dar să mai introduc unul, anume xenofobia aia mascată, ascunsă, existentă cumva în sufletele fiecare dintre noi și o doză de rasism pe care fiecare o avem și care vine de la trecutul nostru de cuceritori. A fost un ev mediu mai lung decât cel recunoscut în istorie, unul care a început așa pe undeva pe la acum vreo 100.000 de ani, când anumite populații s-au dus și le-au jefuit pe altele. Și nu numai că le-au jefuit, dar le-au și înrobit. Cumva majoritatea dintre noi suntem urmașii a unor astfel de jefuitori. Avem în minte și în suflet și în comportament întipărit această predispoziție spre jaf. Dar în același timp și spre a ne izola cumva de populațiile înrobite. Adică nu vrem să ne amestecăm cu ele. Vrem cumva să le dominăm, vrem să le înrobim, dar nu vrem să ne amestecăm cu ele. Și asta e de regăsit peste tot în lumea civilizată. Dacă ele, respectivele populații, sunt la nivelul nostru, atunci, da, într-adevăr, facem schimb din ăsta de persoane, de indivizi, da? Schimbăm femelele de la un grup social la altul și există o carte foarte interesantă, de fapt toate cărțile lui Claude Lévi-Strauss, una foarte interesantă, care spunea care sunt regulile de căsătorie, adică regulile prin care o comunitate stabilește relațiile intime dintre oameni, care sunt până la urmă cele ale căsătoriei, pentru că ele urmează după aceea în continuitate. Dacă populațiile diferite sunt cam la același nivel ca noi, tehnologic vorbind, atunci da, într-adevăr suntem deschiși la comunicări de genul ăsta. Dacă nu, atunci dimpotrivă ne uităm așa cu puțin chiorâși. Nu ne place să ne amestecăm cu anumite rase, de exemplu mai rău famate în ghilimele, da? Și asta există în fiecare dintre noi. Asta e o realitate. Deci asta este o xenofobie și un rasism pe care fiecare îl avem cumva în noi nespus. Că ne batem noi în piept, că ce deschiși, că ce eleganți, că ce open mind suntem noi, dar în interiorul nostru, în forumul nostru interior, avem așa o mică strângere de inimă, de exemplu, să acceptăm să ieșim cu cineva într-o seară la un date care face parte dintr-o altă rasă. Ăsta e un microrasism pe care îl are fiecare dintre noi involuntar și că îl putem la un moment dat manifesta printr-o prea mare deschidere față de străini, dar care e de fapt o contracarare a unui rasism incipient pe care îl avem fiecare dintre noi. Dincolo de asta, există un naționalism local sau chiar național, care pur și simplu pune pe un piedestal, pe o treaptă superioară, pe alte nații. Naționalismul simplu. După care avem ultranaționalismul, care vrea să scoată din granițele țării națiile diferite, popoarele diferite, rasele diferite. Dar nu întreprinde mari lucruri pentru așa ceva, nu caută soluții, dar într-adevăr se comportă ca și cum ar face chestia asta. Adică dacă i s-ar da oportunitatea, ar da pentru așa ceva. Și după care avem fascismul, deci iată al 4-lea nivel de xenofobie și de rasism, care pur și simplu ia măsuri. Inițial, cum a fost și fascismul în Italia și în Germania, își dorește doar scoaterea din națiune, expulzarea altor națiuni.
evrei în mod special. După care, prin niște infiltrați, precum e unul Richard Gensler, care a fost descoperit, nu știu prin ce mijloace, ca fiind omul infiltrat al serviciilor de spionaj americane în armata Germaniei. Ei, pe lângă ăsta au fost foarte mulți, inclusiv la nivelul puterii, oameni apropiați de Hitler, care au fost aduși special pentru a face lucruri din astea urâte, printre care și celebrele de tristă amintire lagăre din Germania, în care și-au pierdut viețile milioane de evrei. Sunt unii care pun sub semnul îndoielii numărul, dar nu prea mai contează în cazul ăsta atât de mult numărul cât ideologia, pentru că, într-adevăr, prima dată fascismul nu și-a propus exterminarea evreilor, dar din aproape în aproape a atins câte așa ceva, că, domne, dacă le dăm drumul, de fapt se vor înrola în armatele cu care nemții luptă și mai bine îi omorâm, sau că, domne, costă foarte mult, nu sunt productivi și alte lucruri de genul ăsta și, într-adevăr, au fost exterminați acolo. Deci ăsta este fascismul la care s-a ajuns. Și de asta zic că nu trebuie să confundăm primele niveluri incipient de xenofobie și rasism cu ăsta ultimul, care chiar își propune o politică de expulzare sau chiar de exterminare a altor rase și a altor popoare. Pe lângă astea, am spus-o și o voi repeta, trebuie să existe un naționalism de reparație, care, dimpotrivă, trebuie să aducă națiunea română și națiunile astea europene cam la același nivel cu cele al Occidentului. Că noi, în ideea asta că, domne, suntem deschiși, suntem luminați, suntem open-minded, suntem anti-naziști, anti-naționaliști, anti-extremiști și anti-xenofobi, i-am invitat pe alții, mă, veniți și luați voi femeile noastre, ca unele comportamente din astea, unele obiceiuri în anumite triburi, unde cei care vizitau respectivul trib se bucurau și de ospitalitatea soțiilor, dar acceptată ca regulă în respectiva comunitate, nu că făcea soția de capul ei, nu, era aproape obligată, da, spre a fi atentă cu oaspetele. Nu sunt cazuri foarte dese de așa ceva, sunt foarte rare de fapt, dar uite că spre asta tindem noi. La noi în România vin mai mult bărbați decât femei. Păi asta nu mai e schimb intercultural, interrasial, intergenetic, să zicem așa, cum e normal să fie. Asta e doar într-o singură parte. Adică ce înseamnă asta? O invazie și o cucerire a cetății, uciderea bărbaților și preluarea femeilor de către cuceritori. Da, e cu totul altceva. Și noi către așa ceva trebuie să tindem în momentul ăsta. Da, să ne apărăm efectiv națiunea care riscă să dispară de la decadă la decadă. Suntem mai puțini în țara asta și suntem înlocuiți. Păi asta ce e? Deportare stalinistă, dar că se face cu alte mijloace. Strămutări de națiuni. Deci noi trebuie să avem un naționalism de reparație, nu care nu se pune neapărat pe el pe sine, pe națiunea lui, pe prima poziție, dar își manifestă dreptul de a rezista și de a supraviețui în acest nou conglomerat din ăsta de războaie genetice, da, de cine reușește să extermine pe cine. Și înainte să ne dea nouă occidentalii lecții despre cât de open-minded sunt ei, dar să-și educe proprii cetățeni, că atunci când ne ducem și vorbim cu omul simplu pe stradă la ei acolo, vedem că ei sunt rasiști, sunt naziști, sunt, da? Păi să educe pe ei atunci, nu pe noi. Și de asta zic, haideți să nu tragem de păr niște concepte din asta, să scoatem pe adepții lui Călin Georgescu, chiar dacă din punctul meu de vedere ei se înșeală cu privire la acest individ,
Dar să nu-i considerăm fasciști. E foarte important. Ei sunt niște naționaliști între ei, unii dintre ei cum ar putea să fie unul ca mine, naționaliști de reparație, adică de interesul de a avea starea de dinainte de 89 a națiunii române. O zi bună să aveți!